curățește-ne de toată spurcăciunea și mântuiește, bunure, sufletele noastre. Slavă întru Ceresc Dumnezeu și pe pământ, pace într-o oameni bună voire. Slavă întru Ceresc Sus Dumnezeu și pe pământ, pace într-o oameni bună voire. Doamne, buzile mele vei deschide și gura mea va vesti lauda Ta. Dumnezeule, curățește-ne păcătoși și ne mântuiește. Iertați-mi și Dumnezeu să vă ierte. Iertați-mi și Dumnezeu să vă ierte. Простите, и Бог да простит вас. Iertați-mi și Dumnezeu să vă ierте. Binecuvântată este împărăția Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu pace Domnului să ne rugăm. Pentru pace de sus și pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Pentru pacea toată lumea, pentru bunăstarea Sfinților lui Dumnezeu biserici și pentru unirea tuturor, Domnului să ne rugăm. Pentru Domnul nostru, înalt preasfințitul Mitropolitul Vladimir, cinstita preosime și antru Hristos, deaconime, pentru tot creierul și poporul Domnului, să ne rugăm. Pentru de Dumnezeu păzită țara noastră Moldova, stăpânirea și oastei, Domnului să ne rugăm. Pentru bună întocmirea văzduhului, pentru belșugarea roadelor pământului și pentru vremuri pașnice, Domnului să ne rugăm. Pentru cei ce călătoresc pe ape, pe uscat și prin aer, pentru cei robiți și pentru mântuirea lor, Domnului, să ne rugăm. Pe preasfânta, curată, prea binecuvântată, mărita stăpâna noastră, de Dumnezeu născătoare și pururea Fecioară Maria, cu toți sfinții să o pomenim pre noi înșine și unii prea alții și toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Că ție se cuvine toată slava, cinstea și încineciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnul, și-n multe toate răspătirele voastre.
Și Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pre noi, Dumnezeule, cu harul tău. Doamne, miluiește! Pe prea sfânta, curată, prea binecuvântată, mărită stăpâna noastră, de Dumnezeu născătoare și purpurea Fecioară Maria, cu toți sfinții să o pomenim pre noi înșine și unii prealții și toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Ta este stăpânirea și a ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Paki, paki, mirom Gospodu, pomolim se. Gospodi, pomiluj.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоей благодатью. Пресвятую, пречистую, пребогословенную, славную Владычицу нашу, Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе и друг другом, и весь живот наш Христу Богу предадим. Яко благо человека любит Бог и сим, и Тебе славу ссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Thank you.
Sfânt ești Dumnezeul nostru și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea. Doamne, mântuiește pe cei binecredincioși. Doamne, mântuiește pe cei binecredincioși. Doamne, Doamne, mântuiește pe cei binecredincioși. Yeah.
Să luăm aminte, pace tuturor și Duhului Tău, înțelepciune, să luăm aminte, rochim în glasul al treilea, cântați Dumnezeul nostru, cântați, cântați Împăratul nostru, cântați. Toate popoarele bateți din palme, strigați cu Dumnezeu cu glas de bucurie. Din Epistola către Romani a Sfântului Apostol Pavel, citire. Să luăm aminte, fraților, ispăfindu-vă de păcat, v-ați făcut rog ai dreptății, omenește vorbesc, pentru slăbiciunea trupurilor voastre, căci precum ați făcut mădularele voastre roabe necurăției și fără de legii, spre fără de lege, tot așa faceți acum mădularele voastre roabe dreptății spre sfințire. Căci atunci când erați robe ai păcatului, erați libere fără față de dreptate, deci ce roade aveați atunci? Roadele care acum vă e rușine, pentru că sfârșitul acelora este moarte. Dar acum, izbăviți fiind de păcat și robi făcându-vă lui Dumnezeu, aveți roada voastră spre sfințire, iar sfârșitul este viața veșnică, pentru că plata păcatului este moartea, iar harul lui Dumnezeu, viața veșnică, în Hristos Iisus, Domnul nostru. Și Duhului Tău, aleluia, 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 glasul al doilea. Aleluia, aleluia, aleluia. Întru tine, Doamne, am nădăjduit să nu mă rușinez în veac. Apărător și loc întărit, ca să mă mântuiești. Aleluia, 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 înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie,
pace tuturor. Și Duhului tău. Din Sfânta Evanghelie cea de la Matei citire. Slavă ție, Doamne, slavă ție. Să luăm aminte în vremea aceea pe când Iisus intra în Capernaum, s-a apropiat de el un sutaș, rugându-l și zicându-i, Doamne, sluga mea zace în casă, slăbănoc, chinuindu-se cumplit. Și a zis Iisus, venind, îl voi vindeca. Dar sutașul răspunzând i-a zis, Doamne, nu sunt vrednic să intri sub acoperământul casei mele, ci numai spune un cuvânt și se va vindeca sluga mea. Că și eu sunt om sub stăpânirea altora și am sub mine ostași și spun acestuia du-te și se duce și celuilalt vino și vine și slugii mele pe aceasta și face. Auzind Iisus, s-a minunat și a zis celor ce veneau după el, adevărat grăiesc vouă. Nici în Israel nu am găsit atâta credință și zic vouă că mulți, de la răsărit și de la apus, vor veni și vor sta la masă cu Avram, cu Isaac și cu Iacov în împărăția cerurilor, iar fii împărății vor fi aruncați în întunericul cel mai din afară. Acolo va fi plângerea și scrâșnirea dinților. Și a zis Iisus sutașului, du-te, fie ție după cum ai crezut tu. Și s-au tămăduit sluga lui în ceasul acela. Рецем вся всея души всего помышления нашего рецо. Господи, помилуй. Господи, Вседержителю Божий, Отец наш, молим Тебя, услыши, помилуй. Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, по велице милостыне Твоей, молим Тебя, услыши. И помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. И молимся о Преосвященнейшем митрополите Владимире и о всем во Христе братьи наши. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, еще молимся о богохранимой стране нашей, властях и воинстве, да тихое и безмолвное житие, поживем во всяком благочестии и чистоте. Господи, помилуй, Господи,
Всяко милостивый человека любит Бог и сим, и Тебе славу ссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Ругаться во чеке мать, Домну Луи. Cei credincioși pentru cei chemați ne rugăm, ca Domnul să miluiască pe dinșii. Doamne, miluiește! Să învețe predinșii cuvântul adevărului. Doamne, miluiește! Să le descopere lor Evanghelia dreptății. Cei chemați capetele voastre Domnului să le plecați. Ca și aceștia împreună cu noi să slăvească prea cinstitul și de mare cuvință numele Tău, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cât sunteți chemați, ieșiți. Cei chemați, ieșiți. Cât sunteți chemați, ieșiți. Ca nimeni din cei chemați nu rămâne, cât suntem credincioși, iară și iară cu pace, Domnului să ne rugăm. Doamne, apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Fii înțelepciune, că ție-ți cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Iară și iară cu pace Domnului să ne rugăm. Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. De sub stăpânirea Ta totdeauna, fiind poziție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Nimeni de cei legați cu poftă și cu desfătări pentru vești nu este venit să vină să se apropie sau să slujească să ia împărate al slavii căști. A slujiți este lucru mare și încrucușitor chiar pentru puterile cele cerești. Dar totuși pentru iubirea ta de oameni cea negrăită și nemăsurată, fără mutare și fără schimbare te-ai făcut om. Și arhiereul nostru te-ai făcut. Și ca un stăpân a toate ne-ai încredințat slujba sfântă acestei jertfe liturgice și fără de sânge. Că singur tu, Doamne Dumnezeu nostru, stăpânești cele cerești și cele pământești, care te porți pe scaunul cherubimilor, Domnul serafimilor,
și împăratul lui Israel, cel ce singur ești sfânt într-un sfinț să te odihnești, deci pe tine te rog. Cel singur ești bun și de nevoitor, caută spre mine păcătosul și de trebnicul omul tău și împărăsește sufletul și inima de cugetele de crene și învrednicește-mă cu puterea sfântului tău pe mine cel ce sunt îmbrăcat, cu care o preuzei să stau înaintea sfintei tale mise acesteia și să jertfesc sfântul și preacuratul tău trup și scumpul tău sânge. Căci la tine vin, plecând în urmașii mei și mă rog ție, să nu întorci fața ta de la mine, nici să mă lepezi dintre slujitorii tăi, ci binevoiește să-ți fie aduse darurile acestea de mine păcătosul și nevrednicul robul tău, că tu ești cel ce aduci și cel ce te aduci, cel ce primești și cel ce te împarți, Hristoasă Dumnezeu nostru, și ție slavă înălțăm, împreună și celui fără de început al tău părinte și prea sfântului, și bunului și de viață păcătorului tău Duh. Acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dumnezeule, curățește-mă noi păcătoși și ne găduiește. Dumnezeule, curățește-mă noi păcătoși și ne găduiește. Dumnezeule, curățește-mă noi păcătoși și ne găduiește. Noi, care preheruvim cu taine, chipuri și făgătoare de viață, trei sfânte gândare aducem, toată grijă ce lumească acum să le părăm, ca pe împăratul tuturor să prin precioc conjurat, în chip nevăzut de cei din cerești, Aleluia, aleluia, aleluia. Noi care pe hiruvim cu taină închipuim și păcătoarei de viață, trăim întrit, sfântă cântare aducem, toată grija cea lumească acum să o lipădăm, ca pe împăratul tuturor să primim, de cel închip nevăzut înconjurat de cei te le îngerești. Aleluia, aleluia, aleluia. Noi, care preheruvim cu taină închipul și rugătoare de viață, întrei sfântă cântare aduce, toată grijă ce lumească, acum să o repădem, ca pe împăratul tuturor să prin breșeu înconjurat, în chip nevăzut de ce te încerești. Aleluia, aleluia, aleluia.
pe mare Domn și părinții ai noștri, prea fericiți patriarhi ortodoxi, și pe Domnul nostru, înalt preasfințitul mitropolitul Vladimir, să-i pomenească Domnul Dumnezeu pentru împărăția sa. Amin. Fie de Dumnezeu păzită țara noastră, stăpânirea și armata ei, să-i pomenească Domnul Dumnezeu pentru împărăția sa. Pe frații noștri preoți, iro monah, iro diacon, diacon, monași, monahi, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Pe ctitorii și binefăcătorii sfânt locașului acestuia, și pe alți ctituri și binefăcătorii sfintelor lăcașuri, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Pe ostașii căzuți pe câmpurile de luptă pentru apărarea credinței strămoșești, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Amin. Preci ce adus aceste sfinte daruri și pentru cei ce s-au adus, vii și adormiți, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Pe voi, pe toți, drept măritorilor creștini, să vă pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa, totdeauna, acum și pururea, și în vecii vecilor. Procurătorile voastre, să le pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa, totdeauna, acum și pururea, și în vecii vecilor. Amin. Să plinim rugăciunea noastră Domnului. Pentru aceste temelare ce sunt puse înainte, Domnului să ne rugăm. Pentru Sfânta Biserica aceasta și pentru cei ce încredință, cu evlavie și cu frică Dumnezeu intră și te roagă îndrânsa, Domnului să ne rugăm. Pentru ca să fim insuvenți noi în unui cazul, mâria primejdie și nevoia, Domnului să ne rugăm. Apără mântuiește, mântuiește și ne păzăște prin noi, Dumnezeu de harul tău. Ziua ta de desăvârșire sfântă, pace și fără de păcat, de la Domnul să cere. Îngeri de pace, credincios, îndrăgători, păzitori, a sufletelor și a trupurilor noastre, de la Domnul să cere. Milă și iertare de păcate, reștire și orile noastre,
de la Domnul să cere. Ce ne pune și ne folos sufletele noastre și pace lumii, de la Domnul să cere. Ce-a luat o vreme vieții noastre, în pace și în pocăință o să vârșim, de la Domnul să cere. Sfârșe creștere, sfinții noastre, fără durere, neînfruntat în pace, și răspuns bun la înfricoșătoare judecată, a lui Hristos să cere. Iubirea sfântă, curată, prebinecuvântată, mărită stăpână noastră, Dumnezeu nescătoarea, și prune Fecele Mării de Sfinții să o pomenim în înșine și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Cu îndurere de unii a născut Fiului Tău, cu care ești binecuvântat împreună cu prea sfântul și bunul și de viață făcătorului Tău, acum și pururea și în vecii vecelor. Amin. Pace tuturor. Să ne iubim unii pre alții, ca într-un gând să mărturisim. Iubiți-vă, Doamne, gândi de mine, Dumnezeu, și ușele, ușele cu înțelepciune, să luăm aminte. Por mí.
Duhovnicească și apostolească biserică. Mărturisesc cum botez în iertare păcatelor. Aștept învierea morților și viața de-acumului ce va să fie. Amin. Să stăm mine, să stăm cu frică, să luăm aminte sfânta jertfă cu pace a aduce. Domnului nostru Iisus Hristos și dragostea lui Dumnezeu Tatăl și împărtășirea Sfântului Duh să fie cu voi, cu toții. Avem inimile, să mulțumim de biruință, cântând, strigând, glas înălțând și grăind.
mâncați, acesta este trupul meu, care se frânge pentru voi, spre iertarea păcatelor. Veți dintr-o acesta toți, acesta este sângele meu al legii noi, care pentru voi și pentru mulți se varsă spre iertarea păcatelor. Ale tale, dintr-o ale tale, ție-ți aducem de toate și pentru toate. Încă aducem ție și astăzi, după cucească și fără de sânge, te rugăm și cum să te ne vedem. Primite Duhul Tău ce sunt peste noi și peste aceste daruri ce sunt puse înainte. Dumnezeule, curățește-ne păcătoși și smerește. Dumnezeule, curățește-ne păcătoși și smerește. Dumnezeule, curățește-ne păcătoși și smerește. Doamne, celălalt ce trimis să vrea Sfântul Tău Duh, în ceasul prele apostolului Tăi, pe aceea bunurile nu lua la noi, celuiește nouă ce-și rugăm ție. Inima curată zidește într-o mine Dumnezeule și Duh drept, înnoiește într-o cele dinăuntru ale mele. Doamne, celă ce trimis pe prea Sfântul de Duhul ceasul treilea, apostolul de pe cele bune, nu lua de la noi ce înnoiește nouă ce-și rugăm ție. Nu mă lepăda, Părinte, la fața Ta și Duhul Tău ce Sfânt nu lua de la mine. Doamne, Cel ce ai trimis pe prea Sfântul Tău Duh în ceasul al treilea apostolilor Tăi, pe acela bunurile nu lua de la noi, ci lănește nouă celor ce ne rugăm ție. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Și fradică prin aceasta, cinstit trupul Hristosului Tău. Amin. Deoarece ce este în putul acesta, cinstit sângele Hristosului Tău. Amin. Prefăcându-le cu Duhul Tău cel Sfânt. Amin. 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 Mai ales pentru prea sfânta curată, prea binecuvântată, mărita stăpâna noastră, de Dumnezeu născătoarea și pururea, Fecioara Maria. Thank you.
Tăi pomenește, Doamne, pe Marele Domn și Părintele nostru, Rabru, Sfințitului Metropolitul Radimic, pe care dăiește Sfintele de Veselinci în pace, întreg cinste sănătos în rugate zile, drept învățând cuvântul adevărului Tău. Vine de nou cu gură și o inimă a slăvi și a cânta prea cinstitul și de mare cuvință numele Tău, al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecelor. Amin. Și să fie milele Marelui Dumnezeu și Mântuitorului nostru, Iisus Hristos, cu voi, cu toții. Pe toți sfinții, pomenindu-i iară și iară cu pace Domnului, să ne rugăm. Pentru cinstitele darul ce s-a dus și s-a sfințit, Domnului să ne rugăm. La iubitorul de oameni, Dumnezeul nostru, Cel ce le-ai primit pe dânsile în Sfântul Cel mai presus de ceruri și duhovnicescul Său jertfelnic, într-un miros de bună mireasmă duhovnicească, să ne primită nouă dumnezeiescul har și darul Sfântului Duh, să ne rugăm. Pentru ca să fim izbăviți, noi de tot necazul mânia primejdie și nevoia, Domnului să ne rugăm. Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Ziua tot desăvârșită, sfântă în pace și fără de păcat de la Domnul să cere. Înger de pace, credincios, îndreptător, păzitor sufletelor și trupurilor noastre, la Domnul să cere. Milă și iertare de păcatele și greșelile noastre, de la Domnul să cere. Cele bune și de folos sufletelor noastre și pace lumii, la Domnul să cere. Cealaltă vreme a vieții noastre, în pace și într-o păcăință o să vârșim, de la Domnul să cere. Sfârșit creștinez vieții noastre fără de durere, ne-nfruntat în pace și răspuns bun, la înfricoșătoarea judecată a lui Hristos să cere. Unitatea credinței și împărtășirea Sfântului de cerem, pe noi înșine și unei pianței și toată viața noastră, Hristos Dumnezeu să o cine vrednicește pe noi, stăpâne, cum vrednicie să cute să mă te chema pre tine, Dumnezeul cel ceresc, Tată și a zice. Vine, Părăția ta,
Dumnezeu.